Mai tare! Hai mă, te rup. Cât de tare, bă? Uite mă, fac de la plăci. Hai, amândoi. Cât de tare, mă. Dă-ncoa, dă-ncoa, dă-ncoa. Hai, dansați. Bă, stați unul lângă altul, mai depărtare. Mai la depărtare și cu Ancea vină mai aproape, în stânga. Mai depărtare și mai aproape. Cum vezi fi mai departe, Băi, mai, dă-te mai încolo, dă-te mai încolo, mă, să primi mai bine. Dar tu nu poți veni telefonul, trebuie să dai aici. Așa, mă, bravo, mă. Bă, dar nu știu ce capul, Bine, mă, Oancea, mă. Bine, mă. Uite, publicul îi adoră. Îi adoră publicul. Nu mă, că mă bate să mă fac. Ăsta cred că au tras ceva, frate. Nu, așa se te gândește. Uite, aha, hau. Alac. Uite, kamikaze, da. Spune! Băleu! Băi, mi-a căzut ceva din buzunar. Ia vezi, mă, ce stau din ea buzunarul tău. MP3, bagă-l și în buzunar. Ia meu, bagă-l în buzunar. Ai răbdare, bagă-l în buzunar. Terici. Bă, mă speriat cu ce Da. M-am baterii, m-am puțină. Și când mă duc acasă, vreau să spun. Da, până acolo? Nu acasă la mine, mă duc la altă. Bine, mă! Vă rugăm, nu aruncați cu bani. Sunteți rănii, jucătorii ăștia. Ia, mai fă o dată, Bine, mă! Mai, încă o dată. Dar mai tare, mă, se audă. Băi, unde te iei? Aici nu. Dă-mi, mă, Bine, mă! Băbule, vezi că-i dăm drum, că-ți plângi. Lasă, da, dar vă uitați și voi când mă filmez pe ăștia. Aude! Vis! De cap! Sparge-l! Tare ar fi cărut. Hai, adu-l încoacă, îl ține-o, gata, nu mai filmez. Gata, hai! Gata.